Ei, ok. Ei, fratele Alex. Ei, pistole încărcat, marfa e pusă pe masă. La 6 dimineața mi-o intram astrați în casă. Am luat pachetele, după le-am băgat în plasă. Spune că e tot ok, mie chiar nu îmi pasă. Am prea multe fete, toate blonde și brunete. Nu sunt curve, sunt cochetele. Pun tablou pe perete, că primesc multe colete. Eu bag coca, nu pachete, dau 1000 pe șosete. Nu-mi pasă de etichete. Etichetele sunt scumpe, dar femeia e prea ieftină. Am băgat prea mult, dar nu mai pun capul pe perină. Am marfă de aia tare, poți să strici pe cocaină. Dacă treci pe lângă mine, pute numai benzină. Garda e în spate, eu am un kill în portbagaj. Nu știu ce se întâmplă, se pare că e filaj. Cobor rapid, eu marfa, după o duc la etaj. Dar mă opresc la o zbrână ca să nu dau un sevraj. Sunt friadițul, m-am bătut cu necuratul. Rup și gura și ficatul și motorul și asfaltul. Că știi că sunt împăratul, mă ascult întreg gratul. Mama are un kill, eu vin direct cu contractul. Sunt friadițul, în pula mea vă omor. Pizda ta e uda, a pus mâna pe pistol. Ăștia într-una mă strigă aspiratorul, că dacă am un kill pe mână, imediat îmi dau omorul. Gara! Gărpau! Pentru fratele Alexandru.